Salutare, bine și bine v-am găsit la o serie de Sky PvP. Acest episod este intitulat pe un server românesc. Cel mai tare server din România. Da, Play.minecraft.românia.ro. Da, mai vorbești mult peste mine? Nu. Așa, bravo. El este Vlăduț, cel mai bun prieten aproape. De fapt, cred că el e cel mai bun prieten. Nu Tibi. Tibi nu știu, E cu capul în veci. Bine tu, Vlăduț. Vlăduț, eu mi-am luat petrumele enchantate, haide jos. Acum. Uite pe egazorul ăla care face timp cu el. Mai fac timp cu unul full enchant. Păi facem, până ți-am zis să nu lăsați așa. Bă, nu mai dați că vă mă. Ia-te bă, dă prostul la mine. Ia, am început amândoi să dea. Hai că-i bag amândoi, frate. Ce vrei, mă? E că dau unul în tine. Știu. Te crezi important dacă ești full diamond? Ce ai zi acolo, mi-a dat wasabi, mi-a luat sapini. Hai să fug de aici. N-am nici mere. Mai am 2 mere în ceam. Și acum fug. Ăștia doi fac timp. Sau uite bă ce săgeată mi-a prins. Nie. Hai că l-am luat la parcurs. I-am dat a dat cu fire aspect ăla. Arcu. Lol, știi ce l-a dat? Uite bă, în loc să dau un ala, dau un frunze. Ce mă, tu ai mere încertate? Așa mă mor. Bravo. Rupere. Mama, am 16 frame. Gata. Uite, ăsta, el îmi dă mie bețe, mă. Bă, vezi că ți-am lăsat de diamond. Tim! Doamne, ce copil retardat! Fii atent, bă, știi unde sunt ruinele? Nu. Acolo unde făceai tu parcurul ăla de ți-am zice că e greu. Nu ne m-am dus referim cu la altă el. zi, m-am dus Uite, bă, am căzut în void, mamă, ce... Mamă, voi trebuie să exersezi la chestia asta cu parcurul. Păi să știi că dacă Sky PvP cel mai important lucru e să știi parcurs. Da, ia uitați ce arco pe am. Un Breaking Infinity Flame Power 5. Vezi să nu-l pierzi. Nu, că nu ies cu el la bătaie. Bă, ne facem sabia, prietenii. Mamă, mi-a dat Eralz la un hit, m-a lăsat cu jumătate de inimioară. Da, ca să știți, vorba ready, sunt câțiva hacker pe serverul ăsta, adică chiar dacă ai chiar dacă nu am observat că nimeni nu dă bani la nimeni. Ba da, sunt prieteni foarte buni cu admini și sunt chiar de treabă. Unii da, depinde când sunt activi și uite, chestii. de exemplu, sunt team cu un helper, s-ar putea să mă facă și pe mine. Să-mi pun o vorbă bună acolo, înțeles? Mamă, ce hacker e ăla, n-are knockback. Nu Da, serverul de origine a lui Zuz Andrei. Da, bă, deci fii atent că dacă vreau să vadă lumea hacker, pun video-ul ăsta și pe forum. Păi ăsta îi postăm. Bă, păi Sky PvP e de distracție când filmezi, nu contează câte câștigi, de câte ori ai murit, de câte ori ai... Da, dar eu, dacă zic într-o săptămână, cred că ajung în top. Tu ce cauți mai aici, fără acordul meu? Țărana de putere. Ce? Câte kill-uri ai? Am 1000, vreau. Eu zilele oameni, că eu abia azi m-am apucat. Băi, deci vede că dacă vreau, mâine ajung în top. Uite mă, ăsta are anti-knowback. Uite mă, bă, ce rău îmi pare. Bă, anti-knowback cu vieți. Ia uite-l mă ce mănânc eu la mere. Eu îi aștept pe ăștia acolo la Nether. Ce anti-knowback. Prietene, ce faci? Am auzit că dansezi. Timp. Tu ești. Prietene, am auzit că dansezi bine. Cum se auzea de muncă? Johnny Mine. A venit aici. Auzi ce care n-are knowback, ai filmat? Da, l-am filmat, eu. N-are knowback, cum dădeam în el. Cred că n-am filmat partea aia. Eu eram îndreptat spre altă parte. Bine, n-avea knowback deloc. Bă, eu cred că îmi bag texture pack-ul.
Păi nu ai texte pe ecran. A, joc default. Eu sunt cu Viper. Ți-l dau și ție iar mai târziu, da, mine. M-am început un... tu ești. Stai așa că te ajut eu. Niu. E slab băiatul ăsta. Dă unul, ajută-mă. Ăsta e mai bun. M-a lăsat în 3 inimioare, 4 inimioare, 5. Fugi. 2 inimioare. Jumătate. Mai bine? E slab. Păi e slab, că i-am dat eu vreo 2 hit-uri. Aoleu, cât suntem aici, nu mai înțeleg nimic, o inimă. M-a omorât. O inimă. Ia câte kill-uri am. O inimă. Statistics, 997 de kill. Mamă, mâine îmi fac iteme. Rup. Dacă nu fac 700 de kill-uri cu 3 seturi de prot, 4 breaking, 3 și tons. Uite-te tu cu alea la mine. Păi cum le faci tu? Păi le enchantezi. Edi, dar bă, de unde e merele normale și gold? Că eu vreau să fac Merele normale le iei de la junglă, așa, și goldul vine după mine, că le iei din labirint. Vino să arăt unde e labirint. Hai, unde ești? Sunt la spawn. A, te văd, Hai, hai jos. vine jos. Și merg să-mi iau mult gold. Parcurul ăsta după mine e cel mai simplu. E ușor. Eu nu spate meu. Hai că nu mă da jos. Stai așa, Dar am că fugit. hai, fugi. Hai că am fugit. Mergi. Bă, labirintul ăsta. Cum mai fac eu ce era să pic? Vezi că aici e o grabă. Ai grijă. Nu te aladă. Hai, vine după mine. Bă, ce știi de drum, bă? Și cu ochii închiși se da. L-am memorat. Păi eu jucam cu hack înainte, mai înțeles, și îl vedeam. Și l-am memorat până la urmă. Tu mai joci cu hack sau ce ai zis? Nu mai joc. Jucam înainte cu hack. Da.